Tu. Am îmbrate, mamă. Îmi faci nervi rău. Ce? Așa că ești nesuferit. Să știi că te iubesc. Mă emoționam, măi, fată. Și ești cea mai tare femeie și de pe planetă. Printre toate chestiile pe care le ai, ce scrie aici? Întâlnit Și pe care le-ai văzut în viață, te vedem mereu cu zâmbetul pe față și asta demonstrează că ești ca un erou pentru noi copiii și adulții. Te iubim enorm de mult din partea Antoniei și a lui Beatrice. Da. Ai, vă mulțumesc din suflet, fetelor. Vino și tu. Puteți să facem... Bineînțeles. Mergeți înăuntru să vă pun un pahar de suc, să mâncați ceva? Suc, mi se Da, hai să mergem. Hai să facem poză. Ok. Păi O pun la congelator. Da. Și la urmă am înțeles cu ce ați venit. Părinții voștri? I-a adus-o mătușa ei. Da? Până la noi. Și după noi am venit cu 476. De unde? De la mine pe șosea, de pe șosea. De pe șoseaua Chitilei? Haideți înăuntru. Ana, adu-și te rog și tu 2 pahare pentru fetele astea și adu și ceva dulce. Haide. Nici n-am apucat să vă salut. Vă pup, dragii mei de pe YouTube. Fetelor, o să apăreți pe YouTube. Bună ziua! Ce faci, măi, Alex? Alexia este aici prezentă, de la HRZRM. Da. Da? Râzul. HRZ. Cum am zis bine? Hai zis. Da? Bravo. Ce faci, măi, fată? Haideți, luați loc, fetelor. Bine, am pornit vlogul mai spontan astăzi. Da? Așa, mai pe repede Foarte înainte. bine. Foarte bine. Melec! Melec! Ce faci acolo, ești Eu am tâmpit? gândat acolo. L-am Ia pune-mi asta la încărcat și adu-mi pe aia lantă. Să punem suc la fete. Nu mai am suc, nu? Nu am luat o mică. Mulțumim. Să aveți poftă, fetelor. Am stat foarte mult pe YouTube ca să vedem cum plecați. Da, Pe TikTok. Da. Și ați văzut că sunt acasă, nu? Da. da. E ca să vezi. Și cum ați nimerit adresa? Am venit... Am văzut mașina. Da, am văzut mașina și acum o săptămână am venit cu mătușa noastră și am văzut tot așa mașina. Ah. Da. Bravo, vă mulțumesc din inimă. Contează foarte mult pentru mine și știi ce mi-aș dori? Să fiți fete ascultătoare, să învățați la școală, să fiți serioase, să fiți cuminți, să fiți vrednice. E foarte important să fii muncitoare. În ce clasă sunteți? Eu a 7-a și Și a a 6-a. 6-a. Bine. Da. Câți ani aveți? Eu 13 și a... 12. De ce bine era să am și eu o fată așa mare. înainte. Să fiți sănătoase. Mulțumim mult. Să întreb pe Melec ce e acolo și ce ne aduce. Ce le aduce? Melec, ce ai acolo? Melec, ce ai acolo? Ce e aici? Ia stai puțin. L-am luat, mamă. Vrei să mănânci? Uite la zburătorul meu, mama. Să mă ferească Dumnezeu ce vorbești. Ce crezi? Aseară am dormit pe mână și mă durea așa de rău. Măi, băiatule, îți amorțește mâna pentru că tu Și mă dormi pe durea mână. foarte rău. Și ai, îți bagă numai ace în mână, dar să desamorțește mama, e? Și îți devine la și eu dorm mai mult. Și mă rog, mama, dacă era amorțită, că îi făceam așa, mă durea rău. Bravo, ai stil corespunzător. Vă rog să-mi dați o notă, o părere cum am îmbrăcat eu. Așa sunt îmbrăcată. Așa este îmbrăcată prietena mea, Ana. Așa este îmbrăcat domnul Melec, Melecosu. Unde mergem noi astăzi? Mergem să ne facem de cap. Mergem să-și ia domnul Melec și domnul Antonio bicicletă și doamna Ana să-și ia fier de călcat. Și eu, vedem, îmi iau și eu ceva. Ne luăm toți câte ceva. Dar între timp trebuie să mâncăm și noi ceva și mergem și noi să ne luăm un sandvișele, că mi-e foame. La Five. Da. Da. Haideți, astea sunt toate ale noastre. Mamică. Da. Haideți. Hai mă, brate.
Mă lovești tu. Am îmbrate, mamă. Măi, ca iar mama, păi. Tu ești un copil agresiv câteodată. Eu? Mă zi așa că mă ia cu mine. Dacă nu stai cu minte, te dau la cămine. Te dau la țigani. Să știi că mă înțeleg foarte bine cu ei. Să mor aici dacă nu zici că avem câte 10 ani. Dar ce avem, fată de pierdut? Dar dacă suntem numai supărate și morocănoase, ce folosim? Du-te! Du-te unde s-a dus nimeni. Telefone, bun, ai căzut, te-ai spart? Nu te-ai spart, ești bine. Hai. Vă pup și vă las tag în descriere de secret pentru cele mai frumoase tricouri, să intrați pe site la ei. Mergem să ne luăm un sandvișel și după aia mergem să luăm pe Antonicu, să mergem la Decathlon să luăm la copii biciclete. Și unde? Unde? Păi la Decathlon găsești mult mai multe modele. E de așa ceva. Ne luăm de la Faitul Gose, Michel. Am venit să-ți plătesc datoria, dar era închis. Am martori aici pe cameră, e filmat că am venit să-ți plătesc datoria. Știi că ultima oară mi-a făcut părul pe datorie. N-am avut bani la mine. Bună! N-ai sandwich de care vreau eu? Ba da. Uite, Doar un noi? eu vreau cu șuncă atunci. Tu de care vrei, Alexia? Gogoașă? Și cu șuncă și cu cașcaval. Ăla e pentru mine, unul cu Șuncă, mă. și două cu șuncă. Dă-mi crispy. Două cu crispy. Da? Și o gogoașă de asta. Albă, da. Albă? Neagră, neagră. Mama, speak English. Speak English? Ăla e. Bun, ce bun arată! E bun, fată! E imposibil să încap în mașina asta bicicletă. Mama, unde era până? Acasă. Și cheia? Și cheia e acasă, da. Aveai nevoie de mașină? Da. Du-te, mă, că am lăsat mașina acasă, că am plecat cu Davica, cu mașina, cu tactul, cu am lăsat mașina de acasă. Hai bine. Unde credeți că am ajuns noi? Am ajuns după Antonio. El e la mamaie și la tataie și a venit să mergem să luăm biciclete. Oare vine? Te duci tu, Melec, să-l chemi? Cât mai avem caplin? Ce ar face mama și tata fără mine? Ce? Am luat Raptonul lor ca să merg să iau biciclete la copii și am la motorină 3%, auzi, 3 km. Păi cum, ce facem noi cu 3 km? E corect așa? Mi-o dați numai goală, numai uscată, uite, mi-am trăznit gâtul. Hai să punem motorina acum, să-mi dați banii pe porc. E și apă. Hai, bași tu? E benzină? Hai, bag. Nu, logic, ajunge. Ajunge? Da. Păi, Băgăm de 3 milioane. mă ajunge că nu avem bani, mănâncă toți banii. Hai, tu să plătești. Oh! Melec plătește motorina lui mama și a lui tată. Mamă, ce nesuferit ești să moară tată. Îmi faci nervi rău. Ce? Așa că ești nesuferit. Am venit la Decathlon cu domnul de față care face nervi toată ziua, bună ziua. Nu știu dacă chiar merită sau nu merită bicicleta asta și cu domnul așa. Mașina? Hai, fată, hai Ana, să nu vină, că vine mașina. Hai, ele, hai.
Mulțumesc. Stai acolo. Stai acolo, Ana. Acum, fată. Așa. Haideți. Deci, băieți. Am eu un cort ca să mă bagi în Deci, curte. băieți, facem așa. Care ar fi bugetul potrivit pentru aceste două biciclete? 5 milioane. 5 milioane? Uite, eu sunt drăguță și vă aloc un buget de 1000 de lei să vă luați două biciclete. Corect? 5 milioane una? Da. Bine? Ești fericit? Nu și mine puțin în brațe. Stai că el e gelos. Ia. Haideți. Deci, cum ziceam, 1000 de lei buget pentru cele două biciclete, Melek și Antonio. Scuze? Opa! Lumea cam ciudată, așa. Opa, la accident. Opa, la accident, adevărat. Ne luăm cort, fată, să plecăm la mare. Mamă, mergi cu mine la mare? Da. Să mor eu. Cu cortul. Cu cortul? Hai, mergem fără. Țiganii cu cortul? Păi da, suntem noi țigani, mai luăm și cortul, deja ne țigănizăm prea rău. Cum să dormim în cort, că ne mănâncă șobolanii? Hai să vedem, unde găsim? La pește? În Spania? Pe mine mă cheamă Rania, Rania. Hai să vedem. Vreau și eu să-mi iau role. Pe cuvânt, dacă nu-mi iau și eu role. Role? Păi ce vrei, o role ori bicicletă? Ambele. Mamă, deja nu merge. Nu merge, mamă, că mama ta muncește foarte mult și salariul nu permite. Și. Role? Ușor. Opa, la accident. Uite aici role, dar nu-mi plac astea. Da. Ce, mamă? Ce mânuță grăsuță ai! Uite, mamă, ce pantaloni frumoși, să-ți iau și ție, mama, acum de vară, vezi? Nu, că am de la mama aia. Și ce dacă ai mai la mama aia? Fur de la ea. Fur de la ea? 12 ani, prea mari. Bine, hai că ne mai uităm, mamă, că aici nu e mărimea ta. Ce? Era să cad eu? Uite, mamă, și aici pantalonaș pentru tine. Dar nu găsesc mărimea. ...90 ani. Am găsit, ăștia sunt 90 ani, nu? Da. Ok. Nu vreau. Să felicităm și că ai foarte mult fan la noi în magazin. Să rămână, mulțumesc din suflet. Ia să vedem. Antonio! Anto! Ia vină. Îți vin ăștia. Îți plac? Hai să ne mai uităm, că nu-i plac. Da. Hai să ne mai uităm. Dar unde-i Melek? Dă mâna, mamă, că poate te pierd pe aici. Vrei să ne luăm piscină? Dar nu acum, să mai vină căldura. Ana, tu ce vezi pe aici? Îți place ceva de aici? Mă uit după role. După role pentru mine? Eu mă uit după biciclete și sincer mi-aș dori să găsesc și pentru Antonio 2-3 traininguri așa cu pantaloni scurți. Da, am găsit și role. Asta e? E bine. Melecu. Nici nu mai ne bagă în seamă. Hai, alegeți iubirea mea, care vrei. Melek? Melek a fugit. Aia e prea mică. M-aș da și eu pe o bicicletă. Mamă, mie mi se pare tare asta. Îți place asta? Ce mă? Hai deodată, nu mai îmi face nervi.
Anto, asta îți place? Mamă, ia să hai. Aoleu, e 10 milioane una. Era vorba de 1000 de lei amândouă. Una mea 5 milioane era o bicicletă. Da. Ia mă, mâncare. Asta îți place? O vrei pe asta? Da. Ia, urcă-te pe ea, știi să mergi? Știu. Da, o poți scoate de aici? Da. Ha. Are clip? Nu știu. Ce? Slovac are clip. Asta E băiatul meu. Uite-l, mă, că a luat-o. Ridică? Cum? Nu e mică. Așa pentru că la picioarele mele. Păi nu, că e asta lăsat prea jos. Ia stai să ridică mai sus. Dar eu n-am forță. Vreau să probez și eu role. Mă dau și eu cu rolele. Vai de capul meu, aici bugetul crește, fii atentă. Vai, ce e aici? Nu-mi place asta, nu ți-ar fi un dulcea aia. Nu e de la Carrefour la Chitila? Da, Atunci mergem la Carrefour la Chitila. se vreau la fel ca lui mama. Antonio fericit. I-am luat din Decathlon bicicletă. Melec încă nu e fericit pentru că nu i-am găsit trotineta dorită și mergem la Carrefour unde a văzut el. Acum facem al treilea copil fericit. Despre cine credeți că e vorba? Despre mine. Vreau să-mi iau role și o să probăm și noi o pereche de role și uite, deja mi-a atras atenția. Astea. A? 32, 35, 35, 38. Eu 38 port, dar dacă mă strâng. Hai să vedem. Acum hai să vedem. Mamă, am ani de zile. Mulți ani de când nu merg. Wow, ce frumos! Up, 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 up. Mai durează un pic până mă obișnuiesc, dar totuși vezi că știu. Mi-am rupt mâna când eram mică. Ia, du-te mai încolo să-mi iau viteză eu, să vin spre tine. Bine! Hai, 2, 3 și... Iuhu! Atențiune! Începe aventura! Vezi ușor că noi doi nu ne... Dacă cazi iar... Mamă! Da! Poți cu mele pe role. Da. Ce face Antonio? Mulțumesc! Ia uite. Ia uite-l pe bicicletă după tine. Cu drag! Stai că nu știu să pun frână. Hai mă, chiar îmi place. Eu mi le iau, orice ar fi mi le iau. N-ai cum. Mamă, ce-mi place. Vezi ușor, te rog. Da, mă, e talent. Vreau să fac și eu un TikTok. Da? Da? Și Hocă, nu merg de ani de zile, tu îți dai seama, cred că de 10 ani nu merg pe role. Atunci când iei așa curba, faci cumva cu... Păi știu eu niște scheme. Ți-am zis că mi-am rupt mâna pe role. Am ținut-o în gips. Dar acum îți dai seama, cred că am 10 ani de când nu merg pe role, până mă obișnuiesc un pic. Dar uite, odată, asta e motivul principal, ca noi o dată pe zi, o oră pe zi, să stăm în familie, să ne plimbăm. Nu? Ce idee, ce părere aveți? Am avut puțin de că mă agită ăștia cu bicicletele lor. Haide! Ei și-au luat biciclete, eu mi-am luat role și o să facem unde e libru. Pe unde ieșim? Pe aici. Pe unde? Haide, Anto, pe aici. Și cine are role? Să vezi ce vă dau cu rolele. Și ăsta a fost vlogul nostru de astăzi. Nu uitați să dați subscribe, să vedeți acolo cât mai multe detalii și detalii și momente importante din viața noastră. Urmează un nou vlog, bănuiesc eu prin par pe undeva, eu cu rolele, Ana cu cartul și copiii cu bicicletele. Vă pup!